Bună ziua și bine v-am găsit! Astăzi pregătim terenul pentru că o să punem spanacul. În sfârșit este vreme bună, pământul este uscat, ceea ce înseamnă că ne permite să înființăm această cultură. Vom pregăti straturile. Anul acesta am pus spanacul, adică intenționez să-l pun pe o suprafață puțin mai mare decât anul trecut. Spanacul se poate pune atât toamna cât și primăvara. Aici am semințele, am printre și niște semințe de salată și de frăguțe și ridic. De asemenea și rucola. Rucola este o plantă nepretențioasă, crește foarte repede și nu are nevoie de nu știu ce îngrijiri speciale. Vă prezint acest plic pe care l-am luat. Am luat două soiuri de spanac. Acesta este un soi cu o producție mai târzie. Soiul de spanac este un soi semi-timpuriu. Aici aveți și instrucțiunile. În general, spanacul este o plantă puțin pretențioasă față de condițiile de mediu. Se dezvoltă bine atât în semi-umbră, cât și în locurile însorite, dar lumina este principalul factor care contribuie la dezvoltarea acestuia. Prima dată vom uda fiecare rând. Și pentru că avem două soiuri de spanac, vom împărți terenul. Într-o parte vom pune un soi, în cealaltă parte celălalt soi, pentru a nu le amesteca unele cu altele. Bun, le vom semăna. Semințele sunt așa roșiatice, probabil sunt tratate. De asemenea, adâncimea la care puneți spanacul nu trebuie să fie foarte mare. Când semănați, încercați să puneți semințele destul de rare, pentru că în momentul în care acestea vor crește, vor avea spațiu pentru a se dezvolta. Am terminat cu primul plic, acum îl vom pune și pe acesta, iar aici este și locul. Dar dacă îl pui în luna a doua, în luna a patra, noi cam în luna a cincea, în mai, cred că. Atunci avem clăuduțe. Da. Parcă și frunzele sunt un pic mai închise. Ăsta e al soi. Să vedem acum și cum arată semințele. Cam așa arată. Acestea văd că nu sunt roșiatice ca celelalte. Nu știu exact dacă sunt tratate sau nu, dar important este ca ele să iasă. Le vom pune și pe acestea, încercând să respectăm o distanță potrivită între ele. Am terminat cu completarea tuturor rândurilor, dar pentru că ne-au mai rămas semințe, ca să nu rămână semințele nefolosite, vom mai face câteva rânduri. Acesta este stratul până acolo în jos. Și acum ce mai rămâne de făcut este doar să acoperim semințele. Asta într-o săptămână iasă. Și că nici într-o săptămână. Deci da, iată că pentru că afară este foarte cald, sunt 17 grade, în maxim o săptămână ar trebui să ne bucurăm de plante. Și gata, am terminat, am pus toate semințele
Și iată, ce mai facem acum este doar să nivelăm puțin terenul și am terminat cu însămânțarea spanacului. Spanacul este prima cultură pe care am înființat-o anul acesta. Am avut temperaturi destul de ridicate încă din luna februarie, iar această cultură nu este deloc pretențioasă la temperaturile scăzute, rezistând și în cazul în care vorbim despre un îngheț pe timpul nopții. Udarea se face moderat în funcție de precipitații. Spanacul este o plantă care are nevoie de apă, reprezentând una dintre cele mai importante cerințe ale sale după lumină. La noi chiar azi dimineață a plouat, dar pentru că a fost soare, pământul s-a uscat destul de rapid. În zilele ce urmează, vă vom ține la curent cu evoluția culturii noastre și cum aceasta se prezintă. Până data viitoare, vă dorim numai bine, spor în toate și multă sănătate tuturor!